Salutare tuturor, aici sunt Sweater și bine ați venit la un nou episod din Destiny. Data asta suntem pe PS4 și da, filmez în 1080p pentru că vreau să vedeți cum arată jocul ăsta în 1080p. Să joc pe hard 22. Că așa am level 24 și mă descurc. Am strănutat mai devreme și iar s-a făcut senzația de parcă ca și cum aș fi răcit, știi? Ce zi, nașpa? Ce nașpa? Uite că se întâmplă. Ia, după ce ne-am bătut cu chestia aia gigantică la poartă, poate acum ne pune și pe noi să facem ceva interesat pe Marte. Sunt curios ce facem pe Marte. Dum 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 dum. Dum dum dum. These coordinates put the gate to the Black Garden near the lost city of Freehold. It's been buried in the sand since the collapse. Utare. Now the Cabal occupy the area and most of Mars. No one gets through their exclusion zone. Okay. Mă descurc, nu e problemă. Ce, doar pentru că sunt băieții cu două levele mai interesanți ca mine? Great. The gate to the Black Garden is miles from here and the Cabal got a lock on orbital communication. If you want your Sparrow, we're going to have to break into one of their bunkers and disable the system. Și mă gândeam și eu. Here's what I have on the Cabal. 800 pounds and highly militarized. Așa. They blow up planets and moons just for getting in their way. Just so you know what we're dealing with. Fallen, Vex și Hive. N-am de Cabal. Eh, asta e. Ne-am cam de Cabala de ăștia. Ah, și să intrăm în buncăra acolo, ok. Nu știu dacă sunetul îi da prea tare sau nu, că am dat puțin la sunet. My advice? We avoid engagement until we understand it better. Ia, stați puțin că o să văd dacă sunetul e bine și o să revin imediat. Ok, ne-am întors. Am testat să văd cum sună. Și e bine. Era bine, de fapt. Da, pentru că, nu știu, sunetul de cum iese din placa de captură pe PS4... PS4 e puțin mai tare decât la PS3. Ok. Adică mie mi se pare că sună mai tare, asta e ideea. Dar, cum se cheamă, în captură, văd că e tot la fel. Na. Chestii care nu le voi înțelege niciodată. Na, în sfârșit, Sparrow. Să avem și noi Sparrow, pentru că nu pot lucra pe planete fără Sparrow, pentru că nu mă pot plimba pe planete fără Sparrow. Access key. I don't need an access key. DOS is more complicated. DOS, DDoS. I think I initiated a failsafe. Oh, drăguț. Peter, am să spar capul. Oh, wow, și sunt genul meu de inamici care îi urăsc. Fuck that shit. I guess that was their failsafe. Mamă, dar câți vin, fratele meu? Știi? Ți-ar veni doar unul, ar fi... Ți-ar veni vreo 10, ok. Un fucking 20-30. Mamă. Sau de fapt încă-s vreo 12? Nu i-am numărat. Nu mai sunt și aia de afară. Și pe aia de afară nu i-am pus la discuție. Ah, bărți. S-a spart cap. Am noroc că știu să mă descurc de ăștia, să trag la cap. Ui! Ah, dar uite că mai vin. E ceva genul, have fun, vă mai dăm. Ce, nu v-a ajuns? Vă mai dăm. Ia uite, mai vin câțiva. Sunt unde acolo și de aia, că ea mă enervează la cun. Bine, pe lângă tipii cu scut. Am uitat. Mai sunt alții care mă enervează. Nu știu, cred că Cabal ăștia sunt cea mai enervantă rasă de până acum. Vex? Ok, Goblin, bla bla bla. Hive, Troll și alte chestii. Dar Cabal, chestii gigantice care lansează rachete. Deci ce mai poți să vrei de aici? Ia stai. O
asta, măi, am uitat camarma asta. Ia veniți, bă, băieți, la mine. A, voi sunteți de ăștia așa. Imperiali. Nu mai sunteți. Îmi garantez eu că nu mai sunteți. Kobe. Mamă, nu cădea. Nu cădea Bob. Ok. A, se pare că dropează destul de mult Glimmer, ceea ce îmi convine. Glimmer e moneda care o folosește. Uite, chestia din dreapta, cuburile albastre sunt fel de monedă, să zic așa, care o folosește să cumperi chestii. Super. Ai zis Sparrow is accessible, eu mai așteptam, ok. Vush, vush. Finally, mamă, dar arată mișto Marte, sincer mă așteptam la ceva mai bine. Arată chiar super. Iar Venus e mai verde decât mă așteptam. Oh, God. Damn, că... A, nu încolo. Mă gândeam eu, frate, doar e un perete ca... Cum zic, e un... deal pe care poți să-l treci. A, păi zi, bă, domne, așa. Mă bagi în sperieturi, mă, aici. Ok. Vui. Wow. Se vei, am uitat cam... Asta. Nu vreau să fac asta chiar atât de dramatic. The Cabal appear to be at war with the Vexier. Așa. Maybe they know something about the gate. Mamă, dacă sunt Vex pe aici, o să mai activez porcăria aia. Let's check them out. Da, ceea ce am înțeles puțin din poveste e că... Cum se cheamă? Cabal ăștia nu prea se înțeleg cu niciuna dintre celelalte rase ale Întunericului ăsta. Ei vor să fie cei mai hardcore, sau Vex erau. Oricum, nu, partea e că nu se înțeleg... deloc astea, cum se cheamă, facțiunile astea între ele, ceea ce e bine, cred. Adică de obicei când le vezi pe hartă, ori se bat între ele, ori na. Singura cooperare care am văzut-o e cu Fallen și Hive, ceea ce puțin mă deranjează. Pentru că seamănă între ei, niciodată n-am știut care erau Fallen și care erau Hive. Să fiu sincer. Ce Dumnezeu. A, lol, e navă! Te-am, dar eu trebuie să ajung undeva unde zicem un bății pe aici. Ok, uite și un player acolo. Nu e problemă. Avem treabă în altă parte, boss. Lasă-mă. Acum uit pe hartă și văd că avem treabă acolo. Vuzum! Vuzu. Na, o iau și eu ca omul. De pod, lasă drumul. Drumul e pentru oameni slabi, lasă acolo. I can dig into the systems and see what I can find about the gate. Cum se cheamă jocul? Nu știu dacă chiar are poveste atât de mare la început, na, pentru că văd că mai avem... Asta e ultima planetă pe care putem merge și să facem story. Dar presupun că DLC-urile și toate care urmează o să îmbogățească mai mult poveste. Sincer, până acum mi se pare destul de mișto. Fără nicio glumă. Chiar dacă am văzut multe review-uri și de astea care spun n-are poveste, bla bla bla, bat. Știi? Mi se pare destul de țigănesc chestia asta. Toată lumea, n-are poveste. Frate, dar ce poveste vrei acum? Să nebunești, când jocul a spus clar că e multiplayer. Tot de multiplayer e mai greu să integrezi o poveste, nu știu, părerea mea. Adică na, World of Warcraft avea baza, da. Ăsta n-are baza. O trebuie să fac așa de capul. Și acum să fim sinceri, nici în World of Warcraft mulți nu știu de ce joacă. Ei joacă doar așa pentru că ei arată bine și toate alea. Ei habar n-au ce-s cu boss-ii, de unde ei ce reprezintă, știi? Așa poți să zici exact și despre World of Warcraft. Dar ce pui mei, e un Dead Knight, ce pui mei, e
exact de acolo. Asta mi se pare chestia cea mai cea mai aiurită, să zic așa, la unele din review-urile a Destiny. Nu știu, cred că dacă ar fi după mine, eu tot așa aș da un 8,5 la jocul ăsta. Poate mă gândesc, nu știu, dacă îmi ziceți voi în comentarii, dacă să încerc să fac un review la jocul ăsta, deși nu știu cât de mult ar fi. Pentru că, na, e un joc care l-am testat pe mai multe console și pot spune mai... pot pune o opinie mai clară, așa că nu vorbea de multe chestii. Aoleu, de nu știu, chiar singur, aș fi fericit. Dar nu mai trage nava aia, mine aș fi și mai fericit. Ia mă. Care tragi mă cu rachete tu, ceapa ta? Deci am tras în pământ pentru că are shield-ul și trăgeam oricum degeaba în față. Așa că mai degrabă trag în pământ, îi dau damage în spate și gata. Am de aici. Wow, wow, wow. Stai. Care ești în spatele meu? Aoleu, mai mulți oi de ăștia. Fucking mai muțoi. Nu mă fi țarvalul de râs să-ți fie. Ok. Ok. De unde ce mai vine? Stai. Cadem. Așa. Mamă, vin rachete. Dacă pe ăștia trebuie să-i aranjez eu așa. Nu! De ce v-ați mișcat? De ce m-ai blocat în aer, țigane? Aoleu. M-am blocat ăla în aer. Ceapa, mă. Pleacă-mă de aici. Pleacă-mă ăștia de aici. Bă, dar ce facem noi aici? Networking. Nu știu ce să stea, cred că ele sunt... A, pentru reward-uri. Ok. Hai să-l aranjăm pe timpul cu tunurile de aici, că ăsta mă scoate din pepe, de-a binele. Alo, ăla e boss-ul. Uleu, toți au cu galben numele. Nu e bine. Shit, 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 shit. Așa. Doamne. Dă-i, bă. Capul nesătula. Poate să moară în puii mei. Deci că te pocnești cu rachete. Ăla-i, mă. There's another Cabal outpost right near the gate. Let's hope this key works. Stai, ăștia pleacă? Se retrag? Nu, ăsta nu s-a retras. De ce nu te retragi, bă? De ce nu te retragi așa? A voi de ce nu vă retrageți? Navă. Sper să vă placă. Ceapa, bă, nu fă asta. Ia, încă s-a acolo, grămadă. O, oh, stai. Am ratat total tot ce vreau să fac. Nu mă mai țintiți. Nu mai mă loviți. Mă doare. Au. Și așa nu mai întreb cu voi, pa, băieți. Ok. Pe aici, pe aici și pe încă pe aici. Vum. Turbo, turbo, mare turbo, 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 mare turbo. Wow, băiatule, ce-i aia? Uite că eu încă sunt uimit, ce Dumnezeu e aia? N-am treabă acolo. Pa! Ah. Normal, comitetul de primire. Nu știu. O picată albastră. Yay!
Batera pică legendară din albastră, că mă piși pe mine de râs. Deci până acum am picat o grămadă de legendary enigrams, dar nu mi-a picat nicio legendară din ele. Mi-a picat multe albastre și mi-a picat albastre din... mi-a picat legendary din albastre. Foarte tare, nu? Da, cred că singura mea problemă cu jocul ăsta e loot-ul. Puțin că am prost făcut. Adică în sensul că nu dropează nicio uneori ceea ce trebuie. Ce-o cheamă? Era o idee, cum se cheamă? Era o idee, bă, îți dă legendary enigram, dar să-ți dea legendary, știi? Dar să pice mai greu, na, e mai greu decât pic acum, știi? Dar măcar să-ți dea, frate, nu să... te ia, te lase cu un soare că-ți dă albastru sau mauve. Sau măcar albastru sau mauve, nu albastru, mauve și verde și alb. Asta mi se pare puțin cam iurea, că dintr-o de-aia mauve poți să-ți pice și alb, dacă ești nebun și... dacă ești atât de ghinionist încât să-ți pice și alb, știi? Transfusion. Transfusion era... aha. Era abilitatea mea de a recupera HP-ul. Ok, ce am de făcut? Acum m-am uitat. A, trebuie să merg încolo. Sparrow! Go! Stai. Au. Iar nu știu dacă Sparrow-ul avea mai multe modele. Nu știu. A, pe aici? Ce? A, stai puțin că iar au venit ăștia. Și iar vor ceva de la viață. Aici e ceva la care trebuie să mă uit? A, mă, uite aici. Doamne, sunt groaznic. Let's see what they know about the game. Everything. Îmi place portalul ăla, sincer, arată bestial. Cum emană bashin pe acolo. Așa. Fraierilor. I'm not sure they even understand what the gate is. De normal că nu știu. We're going to wake the gate lord's eye and get into the Black Garden. Looks like we're going to have to go through the cabal. Ghie. Uite, deja se bate acolo, dacă vezi. Bă, nu te mai bate, bă, acolo. Electricitate. Imun. Chisa să ajunge până acolo, lol, what the fuck. Ok. A, aproape fac juggernaut-ul. Ok. Ia, yeah, rewards și... mult nimic! Ia de aici, nimic! Ia să curios ce pică din aia albastră. Dacă îmi pică niște mănuși bune, ar fi o idee. Hai cu mănușile bune! Hai cu drop-ul, hai cu loot-ul. Set to the tower, go to the tower, yes, go to the tower. Mă uitasem, am postat și eu poze pe Facebook acolo cu Destiny 1080p. Oare, păi, de ce, bă, jocul ăsta nu există în 1080p, bă, ce? Ce crezi tu acum? Păi se poate, nu poate, de ce, 1080p, 60 de frame-uri. Atunci, ce căcat când îl bagi în televizor, scrie 1080? Puii mei. Și de ce se vede de 1080? Ce, e 1079? Doamne, unii oameni nu pot accepta că există și console. Știi, niciodată de genul. Nu știu, mie îmi plac amândouă, nu sunt cu niciuna, nici cu alta. Și PC-ul și consolele îmi plac. Da, n-am să zic, că unii oameni sunt mai butthurt de felul lor, asta e. Unii prea cu PC-ul, unii prea cu consolele. Hai bă, cu telefonele. Ce bă, ce, n-are touchscreen, te poți juca cu touchscreen, băi. Ce bă, băiatule, păi cu touchscreen e valoare, e viață. Reward. More rewards și mujeres. Mamă, cât am mujeres mi-am luat. Știi, parcă albastru e exact ce doream eu, știi? Îmi trebuie 100, ceva peste 100, boss. Ia, mai am ceva de spart, nu mai am nimic. Ia să vedem, că îmi dă un sparrow nou. Ia, sunt curios acum. Ce sparrow îmi dă mie? Sper să fie frumos, mai frumos ca cel care l-am cumpărat.
Da, mi-am cumpărat sparrow pentru că nu mai avem răbdare. Am uitat că îmi dă unul gratis. Hai că vedem acum. Salut. Ce-mi dai tu aici, sparrow? Da, e la fel. Mai că zic cavalier și ăsta, nu știu ce. Poți să văd cum arată? Ce n-am acum, n-am ghost. Dar abilitate 90, ce cam same shit. Eu o las pe mea. Mhm, quick break. Da. E same shit. Ok, numai cam asta ar fi tot și pe această parte din Destiny. Sper că v-a plăcut, uitați să dați like, subscribe, share și comment și ne vedem data viitoare. Pa, pa!